Badea, o personalitate remarcabilă a comunității dulceni. Pe lângă empatia sa profundă față de nevoile celor din jur, doamna Badea este un talent desăvârșit. Cantautor, compozitor și coordonator al ansamblului Daima al comunității armânești din Tulcea. Cu un angajament neclintit față de tradiție și artă, ne-a bucurat de fiecare dată când a sprijinit acțiuni caritabile, aducând un strop de frumusețe prin muzica sa. Criticul muzical Octavian Ursulescu descria astfel parcursul său artistic. Este o artistă completă, care menține vie moștenirea strămoșească prin poezie, cântec și tradiții, ducând cu mândrie mai departe istoria unei etnii puternice. Aici, la Gala Inimilor Deschise, doamnelor și domnilor, Corina Elena Badea. Succes! Mulțumim din suflet pentru această onoare. Mulțumim dacă și noi putem aduce un strop de zâmbet, de bucurie, de sănătate, de suflet celor care au nevoie. Sunt mândră să mă aflu aici între atâția oameni minunați și sper ca momentul din seara asta să fie cu noroc pentru toată lumea. Și noi vă invităm la dans, să știți. Stop.